Proiectul meu din semestrul întâi din cadrul masteratului Interactive Technologies for Performative and Media Arts se numește Evolution și este o experiență virtuală interactivă care vorbește despre noi, despre oameni. A fost realizată în Unity, a fost de altfel primul meu proiect în Unity. Am editat sunetele în Reaper și am folosit modele 3D din librării online gratuite. Deplasarea în cadrul spațiului virtual se face prin interacțiune cu mouse și tastatură, folosim WASD pentru direcții, Shift pentru a alerga și Control pentru a sta ghemuit, iar mouse-ul pentru orientarea camerei și apăsăm click stânga pentru a da zoom. Cu alte cuvinte, este asemănător cu orice shooter. Ca senzori am folosit un webcam și senzor de proximitate pentru ca sunetul să-și modifice amplitudinea în funcție de poziția userului față de anumite obiecte și o să vedem mai exact cum se întâmplă asta. Evolution folosește un Twitter API pentru a prelua mesaje în timp real de pe Twitter și o să vedem mai târziu de ce avem nevoie de acest lucru. Dacă de 6 milioane de ani se presupune că noi populăm planeta, atunci imaginați-vă cum ar arăta un muzeu al evoluției noastre, care să reunească trecutul, prezentul și viitorul pe aceeași suprafață. Ei bine, eu mi-am închipuit un spațiu închis, fără intrare și fără ieșire, un spațiu care te ține captiv și care, din punct de vedere estetic, evocă un muzeu tradițional exact așa cum îl cunoaștem noi astăzi. În el există 3 camere, trecut, prezent și viitor. Toate arată la fel, mai puțin, evident, obiectele expuse. Trecând prin fiecare dintre încăperi, apropiindu-ne de exponate, experimentăm cum limitele umanității, așa cum o cunoaștem noi, transcend de la primele semne ale civilizației către un transumanism exacerbat. Componenta sonoră a experienței este foarte importantă pentru firul narrativ. În fiecare cameră se aude un soundscape specific pe care l-am creat cu intenția de a portretiza succint, dar cuprinzător, fiecare dintre etapele evoluției noastre. A fost o activitate foarte creativă și recreativă pentru mine, pentru că am folosit destule tricuri pentru a imita animale care sunt dispărute și asta se vede atunci când ne apropiem de mamutul din camera trecutului. Dacă mergem mai departe în camera prezentului, o să urmărim faptul că perenții sunt echipați cu niște ecrane LCD și în centru avem o instalație de televizoare old school, televizoare vechi, pe care se află proiectat chipul utilizatorului, în cazul ăsta chipul meu. Este o metaforă a erei antropocentrice și egocentrice în care trăim. Faptul că internetul ne-a dat speranțe false, oferindu-ne o voce și sentimentul de apartenență sau de importanță în societate nu este o noutate. Ființa umană acum se simte din nou foarte mândră să fie în vârful piramidei. Sunetele de notificare sunt mai puternice atunci când utilizatorul se află lângă instalația cu televizoare, sugerând exact relevanța sa în contemporaneitatea noastră comună. Când se apropie de ecranele de pe pereți, se amplifică sunetul acela neinteligibil al unei mase de oameni care discută, se ceartă, râd, argumentează, toate acestea sub lumina știrilor din întreaga lume, știri care apar aici exact prin Twitter-ul API de care vă spuneam mai devreme, apar mesaje filtrate cu hashtagul news din ziua respectivă, din ziua în care deschizi aplicația. În ultima cameră a muzeului avem de-a face cu o abordare transumanistă asupra viitorului. Aici omenirea deja a reușit să își depășească limitările corporale prin implanturi tehnologice, biotehnologice, conștiința fiind acum cea care este uploadată într-un computer brain, exact ca într-un univers cyberpunk. Omenirea devine doar o bază de date care curg într-un sistem de particule ce se aseamănă cu o rețea neuronală.